Și domnule, astăzi o să jucăm un joc cu pânze. Play. Vedeți câte zbor? Îmi pare rău, dar colegul meu mă dă din folosește microfonul. Vrea să caute ghete noi, dar noi o să le vedem. Aici e doamna. Așa, e doamna și spăla vali. Dar să luați și abonați-vă la filmări super tare. Așa. Îmi pare rău de modelul că nu este așa, vedeți dacă apăs pe la ce se întâmplă. O să dăm o reclamă ca să continuăm. Dacă vreți să mă căutați, am o poză cu un cățel și mă cheamă Vlad Petru. Așa. O să refacem mai tare. Mă dorim să refac. O să vă placă saltul ăsta. Așa. Ca să ne luăm având.
O să opresc acum.